Nous allons procéder à la signature de 3 accords. Urmează ceremonia de semnare a documentelor bilaterale. Alors, le premier accord, j'appelle Monsieur Nicolas Maas et Monsieur Cosmin Gitsa pour la signature d'un mémoire d'entente sur le cycle du combustible entre Orano et SNN. Se semnează memorandumul de înțelegere privind ciclul combustibilului între Societatea Națională Nucleară Electrică și Orano. Semnează domnul Cosmin Ghiță, director general al Societății Naționale Nucleare Electrică, și domnul Nicolas Mas, director general Orano Mining. C'est bon. Merci. Donc, nous poursuivons par la signature par les 2 premiers ministres de la feuille de route du partenariat stratégique entre la France et la Roumanie. Se semnează foaia de parcurs a parteneriatului strategic dintre România și Franța de către prim-ministrul României, domnul Ludovic Orban, și prim-ministrul Republicii Franceze, domnul Jean Castex. Enfin, le 3e et dernier texte concerne une déclaration d'intention entre le gouvernement de la République française et le gouvernement de Roumanie concernant la coopération dans le domaine de l'énergie nucléaire civile. Se semnează declarația de intenție între Guvernul României și Guvernul Republicii Franceze referitoare la cooperarea în domeniul energiei nucleare civile. Ainsi s'achève cette cérémonie de signature des accords. Et j'invite Son Excellence M. Ludovic Orban, Premier ministre de la Roumanie, à s'exprimer. Bună seara! Vizita pe care o efectuăm împreună cu o delegație importantă a Guvernului României este o vizită extrem de importantă. Prima vizită oficială a unui prim-ministru român în Franța în ultimii 4 ani. De asemenea, mă bucur că sunt și primul premier cu care se întâlnește omologul meu de când a preluat această funcție, pentru care îl felicit și îi doresc succes. I-am urat mult succes ca prim-ministru în aceste momente în care Franța, Europa și lumea întreagă trebuie să facă față provocărilor cauzate de pandemie.
România promovează o abordare coordonată la nivelul Uniunii Europene a răspunsului la această criză. L-am asigurat pe premierul Castex de toată compasiunea și solidaritatea noastră după asasinarea profesorului Samuel Paty de către un terorist. România și Franța sunt unite în lupta împotriva terorii. De asemenea, am transmis solidaritatea noastră față de Franța în respectarea valorilor noastre fundamentale și importanța unui spațiu în care libertatea de expresie și conștiință sunt apărate de violențe și cenzură. Atacurile la persoană îndreptate către un șef de stat vizat în mod personal, precum cel la care a fost recent supus președintele Emmanuel Macron, nu sunt acceptabile din punctul nostru de vedere. Respectul reciproc între parteneri și aliați este esențial și diferențe de abordare sau momentele de criză trebuie depășite prin dialog constructiv și respect reciproc. După cum spuneam, este o vizită extrem de importantă într-un an simbolic în care aniversăm 140 de ani de relații diplomatice. Țările noastre sunt legate printr-un parteneriat strategic, iar dorința comună este de a da un caracter și mai strategic acestui parteneriat. De aceea am semnat o nouă foaie de parcurs, o structură actualizată, ambițioasă, care are ca scop să strângă și mai mult relațiile dintre Franța și România, atât în plan bilateral, cât și la nivel european și internațional. După cum știți, prezența economică franceză în România este importantă, investițiile franceze generează multe locuri de muncă și înaintea pandemiei, schimburile economice dintre țările noastre au atins aproape 10 miliarde de euro pe an. Ne dorim ca această cooperare să crească, să se diversifice, să fie aprofundată, să genereze efecte și mai benefice. Am semnat cu omologul meu și o declarație de intenție privind colaborarea în domeniul nuclear civil, pe care dorim să-l dezvoltăm în România cu parteneri de încredere. Practic, în toate domeniile pot exista cooperări între întreprinderi din Franța și din România. Putem lucra împreună în sectorul de infrastructură, în cel de transporturi, în cel energetic, în domeniul securității cibernetice, în telecomunicații, în industria de apărare, lista fiind foarte lungă. Am decis totodată să intensificăm dialogul bilateral în domeniul securității și al apărării. Astfel ne-am angajat reciproc să continuăm consultările de substanță periodice la nivelul miniștrilor responsabili de afacerile externe și apărare în formatul 2+2. Și, în mod evident, cultura, între noiembrie 2018 și iulie 2019 am sărbătorit prietenia româno-franceză printr-un extraordinar sezon cultural. Anul viitor ne propunem să îl sărbătorim împreună pe George Enescu, pentru că se împlinesc 140 de ani de la nașterea compozitorului și va avea loc cea de-a 25-a ediție a Festivalului Enescu la București. Am reafirmat de asemenea angajamentul nostru comun pentru a consolida proiectul european și vom dialoga intens în perspectiva preluării președinției Consiliului Uniunii Europene de către Franța la începutul anului 2022. În același context, am subliniat că e important să punem rapid în practică mecanismele și instrumentele pentru a putea utiliza fondurile din viitorul buget european și pe cele din Planul European de Relansare Economică. Nu în cele din urmă, am transmis premierului francez așteptarea noastră legitimă privind aderarea la spațiul Schengen și am solicitat sprijinul pentru urgentarea unei decizii pozitive. De asemenea, un sprijin așteptăm și într-un alt dosar important pentru România, aderarea la Organizația pentru Cooperare și Dezvoltare Economică, România fiind cel mai bine plasat candidat european și contăm pe sprijinul partenerilor europeni și, în primul rând, al Franței, pentru ca procesul de extindere să se finalizeze. Mă bucur că am avut acest dialog substanțial privind subiecte care ne interesează în egală măsură ca parteneri strategici în Europa și în lume. Îi mulțumesc premierului Castex pentru această primire călduroasă.
împreună cu delegația ministerială importantă care mă însoțește în vizita oficială, mai ales în acest context sanitar dificil. Îl asigur și vă asigur că vom urmări în continuare, îndeaproape, punerea în practică a obiectivelor asumate împreună pentru noi perspective de cooperare. Nous allons écouter la traduction de la déclaration de M. Ludwig Orban, Premier ministre de Roumanie. C'est une visite importante, c'est la première visite officielle d'un Premier ministre roumain en France ces 4 dernières années. Je suis également honoré d'être le premier Premier ministre qui a l'occasion de rencontrer mon homologue depuis sa prise de fonction. J'en ai profité pour lui souhaiter succès dans ces moments difficiles pour la France, pour l'Europe et pour le monde entier, alors à l'heure où l'on doit faire face aux défis de la pandémie. La Roumanie promeut une approche coordonnée dans l'Union européenne pour notre réponse devant cette crise. J'ai également assuré le Premier ministre Castex de toute notre compassion et de notre solidarité suite à l'assassination du professeur Samuel Paty par un terroriste. La Roumanie et la France sont unies dans la lutte contre la terreur. J'ai également transmis notre solidarité à la France en ce qui concerne le respect de notre valeurs fondamentales et l'importance d'un espace où la liberté d'expression et de conscience sont défendues contre les violences et la censure. Les attaques personnelles qui visent un chef d'État au niveau personnel, comme ce qui est arrivé récemment en prenant comme cible le président Emmanuel Macron, ne sont pas acceptables. Le respect mutuel entre partenaires et alliés est essentiel et d'éventuelles différences d'approche ou de moments de crise doivent être dépassées par un dialogue constructif et dans le respect mutuel. Comme je vous disais, c'est une visite importante qui tombe sur une année symbolique car nous anniversons 140 années de relations diplomatiques entre nos deux pays qui sont liées, comme vous le savez, par un partenariat stratégique. Et notre souhait commun, c'est de renforcer et de raffermir encore le caractère stratégique de ce partenariat. C'est pourquoi nous avons signé cette nouvelle feuille de route dont la structure est actualisée, plus ambitieuse et qui a pour objectif de resserrer encore plus les liens entre la France et la Roumanie, tant sur le plan bilatéral qu'au niveau européen et international. Comme vous le savez, la présence économique française en Roumanie est importante, les investissements français génèrent de nombreux emplois et avant la pandémie, les échanges économiques entre nos deux pays étaient près d'atteindre 10 milliards d'euros annuels. Nous souhaitons bien entendu que cette coopération croisse et se diversifie encore. J'ai signé avec mon homologue également une déclaration d'intention concernant la collaboration dans le domaine du nucléaire civil, un domaine que nous souhaitons développer en Roumanie à l'aide de partenaires de confiance. Pratiquement, nous pouvons avoir des coopérations dans tous les domaines entre la France et la Roumanie, entre nos entreprises. Nous pouvons travailler ensemble sur l'infrastructure, le transport, l'énergie, la sécurité cybernétique, les télécommunications, l'industrie de défense, et cette liste est encore longue. J'ai décidé également d'intensifier notre dialogue bilatéral dans le domaine de la sécurité et de la défense. Nous nous sommes ainsi engagés réciproquement à avoir des consultations de substances périodiques au niveau des ministres de ressort en affaires étrangères et défense dans un format 2+2. Et bien entendu, il y a la culture. Entre novembre 2018 et juillet 2019, nous avons célébré ensemble l'amitié franco-roumaine à travers une extraordinaire saison culturelle. Ainsi, pour l'année prochaine, nous nous proposons de célébrer cette fois ensemble le compositeur George Enescu, car nous fêterons les 140 années depuis sa naissance, en même temps que se tiendra à Bucarest la 25e édition du festival Enescu. Nous avons également réaffirmé notre engagement commun en faveur de la consolidation du projet européen et nous allons continuer à avoir un dialogue soutenu dans la perspective de la future présidence française du Conseil de l'Union européenne début 2022. Dans le même contexte, nous avons souligné qu'il est très important de mettre rapidement en œuvre les mécanismes et les instruments nécessaires pour utiliser les fonds du futur budget européen et ceux du plan européen de relance économique. Enfin, j'ai également relayé vis-à-vis du Premier ministre français nos attentes légitimes concernant l'adhésion à l'espace Schengen et j'ai renouvelé notre sollicitation de soutien pour
accélérer une décision positive. Un soutien que nous attendons également de la part de la France sur un autre dossier important, notre adhésion à l'OCDE. La Roumanie est le meilleur candidat européen et nous comptons sur l'appui de tous nos partenaires européens et bien entendu sur celui de la France pour que ce processus d'élargissement puisse commencer. Je suis heureux donc d'avoir pu mener ce dialogue substantiel sur des sujets qui nous intéressent en égale mesure en tant que partenaires stratégiques en Europe et dans le monde. Je remercie le Premier ministre Castex pour cet accueil chaleureux aux côtés de ma délégation ministérielle importante, surtout dans ce moment difficile du point de vue sanitaire. Donc, je renouvelle nos assurances que nous allons continuer de près la mise en œuvre des objectifs assumés aujourd'hui ensemble pour de nouvelles perspectives de coopération. Très bien, je suis particulièrement honoré et heureux d'accueillir aujourd'hui ici à Matignon le Premier ministre d'un grand pays ami de la France. Monsieur le Premier ministre Ludovic Orban a exprimé à l'instant toute la solidarité et le soutien de la Roumanie suite aux attaques diffamatoire du président Erdogan contre le président de la République française. J'y suis particulièrement sensible. Alors que notre pays vient de connaître le terrible attentat de Conflans-Sainte-Honorine, il est très important, en effet, que nos partenaires européens soient à nos côtés pour défendre nos valeurs communes, celle de la liberté d'expression et de conscience, de la lutte contre les appels à la haine et contre le terrorisme en particulier. Car c'est bien contre ces valeurs fondamentales que ce crime odieux a été perpétré. Nous avons salué pendant notre rencontre le 140e anniversaire des relations entre la France et la Roumanie et avons décidé conjointement de renforcer encore ces relations, notamment dans le domaine de l'énergie nucléaire, de la défense, des télécommunications, de l'agriculture, de la santé ou encore de la culture. C'est l'objet de la feuille de route que nous venons ensemble de signer avec Monsieur le Premier ministre, ainsi que de la déclaration d'intention dans le domaine du nucléaire civil. Nous avons enfin évoqué les nombreux sujets européens sur lesquels la France et la Roumanie défendent des positions très largement convergentes. Je vous remercie.